Mulțumesc frumos, Dumnezeu să vă binecuvinteze, reocupați-vă locurile. Ne-au mai rămas câteva minute și aș vrea să le folosesc să spun o predică mai scurtă, chiar dacă ea în mintea mea, în inima mea este mai lungă, o să o adaptăm la timpul care ne-a rămas, un timp suficient, am mai ascultat o predică înainte și am avut o seară mai aglomerată și am zis că dacă ne rugăm mai mult și cântăm mai mult cu poporul, nu pierdem, câștigăm. Nu te poți ruga mereu, iar atunci când vezi că poporul vrea să se roage, nu-i bine să-l oprești, că momentele astea nu-s prea dese. Oamenii aceștia au nevoie de mângâiere și de atingerea Duhului lui Dumnezeu. Noi spunem cuvinte, dar puterea din ele nu vine de la noi, că noi suntem muritori, vine din partea Dumnezeului pe care noi îl reprezentăm. Vă rog să deschideți Bibliile în Faptele Apostolilor, capitolul 1. Nu am citit textul de acolo, pentru că am zis să folosesc minutul acesta care mi-ar lua să citesc Scriptura. Deci este Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetele de la 1 la 11. Aș vrea să rostesc un cuvânt de predică pe care l-am intitulat Cât de mult este destul. De ce spun asta? Cât de mult este destul? Spun lucrul acesta pentru că de fiecare dată ne întâlnim cu oameni care ne spun că este suficient să te pocăiești. Alții spun că nu-i suficient să te pocăiești, trebuie și să te botezi. Alții spun că este bine dacă te-ai pocăit și te-ai botezat, dar trebuie și să te sfințești și să-ți schimbi viața. Și lucrurile care sunt neduhovnicești în viața personală, în familie, să le schimbi. Și te întâlnești și cu altcineva care îți spune, e bine că te-ai pocăit, că te-ai botezat, este bine că te sfințești, dar trebuie și să fii botezat cu Duhul Sfânt. Și după ce se întâmplă și lucrul ăsta prin mila Domnului, mai vin alții care spun, predicatori, frați, surori, părinții, poate citești personal în Biblie, și alții care spun, foarte bine că ai făcut toate lucrurile astea, dar acum trebuie să începi să slujești. Și slujirea înseamnă așa de multe lucruri. Și stai și asculți și te întrebi, cât de mult este destul? Cât de mult este suficient? Aș vrea să vorbesc puțin despre asta. În Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetele de la 1 la 11, este textul de la care am luat predica aceasta și aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră următorul lucru. Viața spirituală are mulți pași, are multe etape, pentru că este un proces. Viața umană este un proces și atunci când copilul se naște, el nu știe cât de mult este destul. El are impresia că dacă s-a născut, asta e tot. Și ies dinții. Și să nu dorm câteva săptămâni, că nici el nu doarme și țipă și ziua și noaptea. Și la urmă începe să meargă și se lovește cu capul de toate obiectele ascuțite, de parcă n-ar mai fi un alt loc mai puțin mai moale să se lovească cu capul. Unde e un loc mai tare, de la se lovește cu capul. Și te temi, scade din pat, te sperii, zici, Doamne, nu se mai face mare. Și când se face mare, odată cu el se fac mari și necazurile. Că pune mâna pe celular, pune mâna pe limuzină, pe mașină și problemele cresc odată cu vârsta lui. Și zici, Doamne, cât de mult este destul? Ei, înțelegând că viața este un proces și este plină de amănunte, dar dincolo de amănunte, ea este plină și de repere mai mari, aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră despre lucrul acesta. Și privind în Scriptură, să spun următorul lucru. Domnul Iisus Hristos, El însuși spune prin Luca următoarele cuvinte în versetul 3. După patima Lui s-a înfățișat ucenicilor din nou. Dar toate lucrurile acestea s-au întâmplat după patima Lui. Asta înseamnă că prima etapă care face parte din viața spirituală a unui om care își propune să ajungă în cer este etapa mântuirii. După patima Lui. Patima Domnului se referă la moartea înlocuitoare pe care Hristos a depus-o pe cruce pentru ca noi, în moartea Lui, să fim făpturi noi în Hristos.
Hristos trebuia să pătimească și să învieze din morți, Fapte 17:3, sau de aceea și Iisus, ca să sfințească norodul cu însuși sângele său, a pătimit dincolo de poartă, sau. Sunt multe versete în Scriptură care vorbesc despre patima Domnului. Și patima Domnului, de fapt, îl prezintă pe Dumnezeu, Fiul, care a venit pe pământ să organizeze, să înfăptuiască, să realizeze mântuirea pe care a organizat-o Tatăl și pe care o va desăvârși Duhul Sfânt. Etapa mântuirii este poarta de intrare în relația spirituală cu Dumnezeu Tatăl. Și asta se realizează prin credință în Domnul Iisus și prin pocăință față de păcatele pe care omul le-a făcut. Fără aceste două elemente, care sunt personale, voluntare și conștiente, un om nu poate deveni mântuit. Mântuit înseamnă să îl accepți pe Iisus cu toate beneficiile spirituale pe care nu le poți lua din altă parte. Religia nu le oferă, ci doar relația spirituală personală, conștientă și voluntară cu Iisus Hristos. Mântuirea este prima etapă care face parte din procesul vieții spirituale și cu care se începe procesul vieții spirituale. Bineînțeles, aceste gânduri pot fi dezvoltate foarte mult, aduse din Scriptură argumente și așa mai departe, dar mă limitez la explicația aceasta scurtă, modestă și o să trec mai departe, pentru ca să-mi pot permite să ajung la capătul predicii mele cu gândurile acestea, chiar dacă le voi prezenta doar mai general. A doua etapă pe care o privim în Scriptură este determinată de o altă expresie pe care o spune Mântuitorul. Și el spune așa: pe când se afla cu ei, în versetul 4, versetul următor, le-a poruncit să nu se îndepărteze de Ierusalim, pentru că urmează ca în Ierusalim să se întâmple o altă etapă a procesului mântuirii. Ei nu pot spune, suntem mântuiți, e destul. Nu. Ești mântuit, este foarte bine, dar nu-i destul. Este necesar, dar nu-i suficient. Cât de mult este suficient? Cât de mult este destul? Oricum, doar să fii mântuit nu-i destul. Mă veți întreba, dar pentru ce anume nu-i destul? Nu-i destul ca să fii mântuit? Nu pentru asta nu-i destul, că dacă ești mântuit, ești mântuit, ci mă refer la voia Domnului în care El vrea să fim. Dumnezeu nu vrea noi doar să fim mântuiți, nu. În primul rând trebuie să fim mântuiți, pentru că altfel El nu poate face nimic cu noi. El lucrează numai cu oameni mântuiți. Dar, după ce El ne mântuiește, urmează alte etape ale procesului vieții, după cum pentru copil este necesar să-i crească dinții, dar nu-i suficient. Este necesar să se nască, dar nu-i suficient. Așa este și cu mântuirea. Prin credință și pocăință, ea trebuie primită, ea schimbă viața, schimbă interiorul, dar nu-i suficient. Sunt etape superioare, ulterioare, pe care trebuie să, sau prin care omul trebuie să treacă. Și următoarea este în versetul 4. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se îndepărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui. Ce este aceasta? Este etapa împuternicirii. Veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Sunt oameni mântuiți fără să fie botezați cu Duhul Sfânt? Da, sunt. Este voia lui Dumnezeu? Nu. Nu-i voia lui Dumnezeu. Dar de ce s-au oprit aici? S-au oprit aici pentru că ei consideră că atât este suficient. Cât de mult este suficient? Cât de mult este destul? Este destul să fiu mântuit? Este necesar să fii mântuit, dar nu este destul. Pentru că Iisus a poruncit să nu plece de acolo după ce au primit mântuirea, ci să rămână, pentru că urmează alte lucruri care vor desăvârși pe omul lui Dumnezeu. Omul lui Dumnezeu nu trebuie să fie doar mântuit, adică născut din nou și iertat de păcat. Pentru că dacă se limitează la asta, el se limitează doar la el. Dar nu-i bun de nimic în împărăția lui Dumnezeu. El trebuie pregătit. El trebuie să primească niște resurse care îl fac ce capabil să devină folositor pentru stăpân în vederea altora, cum alții au fost folosiți de stăpân în vederea mântuirii lui. Că el nu s-a mântuit singur, a fost cineva care i-a vorbit de Domnul. A fost cineva care s-a rugat pentru el, care a postit. A fost cineva care și-a luat timp să-i explice anumite lucruri.
Dumnezeu a folosit alți oameni pentru el, eu merg acasă și Carmen lucrează mult să facă mâncare și eu mănânc fără să fac nimic pentru lucrul acesta. Pocăința este faptul că intri în beneficiul mântuirii după ce Hristos a murit, dar sunt și factori umani folosiți. Este necesar să fii mântuit, dar nu-i destul. Hristos a poruncit să mergi mai departe. Unde? La etapa împuternicirii. Să nu plecați de aici. Rămâneți până când veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Împuternicirea, în primul rând, ne spune Scriptura în versetul 4, să aștepte acolo făgăduința Tatălui. Făgăduința este a Tatălui și este prezentată de Hristos. Este făgăduința lui Dumnezeu Tatăl, prezentată de Dumnezeu Fiul. Priviți finalul versetului 4. Apoi, faza împuternicirii trebuie așteptată într-un mod activ. Așteptarea împuternicirii nu se face stând pe scaun. Că dacă Domnul vrea să mă boteze, să mă boteze. De ce nu spui asta cu celelalte nevoi pe care le ai? Dacă Domnul vrea să-mi dea pâine, să-mi o dea. Observați că așteptarea nu trebuie să fie pasivă, ci activă. Domnul le spune ucenicilor următorul lucru. Trebuie să fiți botezați. Eu sunt sigur că discuția lui cu ucenicii a fost vastă. Luca ne pune aici doar un rezumat. Dar să nu credeți că doar cuvintele astea le-a împărtășit Domnul cu ucenicii săi. De ce spun asta? De unde știu lucrul acesta? Știu lucrul acesta pentru că în versetul 3 spune, după patima lui, li s-a arătat și prin multe dovezi, multe dovezi, arătându-li se timp de 40 de zile. Asta înseamnă aproape o lună și jumătate. Tot a vorbit cu ei. Imaginați-vă câtă explicație. Explicația a fost de așa natură, încât oamenii ăștia, după ce s-a înălțat Domnul la cer, ei se întorc acasă. Priviți versetul 13. Când s-au întors acasă, când au ajuns acasă, au făcut următorul lucru. S-au suit în odaia de sus. De ce odaia de sus? Pentru că era mai separată, mai private. Nu-i deranja prea mulți. Era odaie de la etaj. Acolo au vrut să fie separați de tumultul vieții, de oamenii care puteau trece în vizită pe la ei. Să fie liniștiți, să aibă un timp să se dedice Domnului, să nu-i deranjeze nimeni. S-au urcat acolo, în odaia de sus, erau apostolii și un număr mare de oameni care erau cu ei, bărbați și femei, și Scriptura ne spune în versetul 14 că au început să se roage stăruitor. Toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune. Toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune. Observați că așteptarea este în timp ce se roagă stăruitor. Ei așteaptă, dar în timp ce așteaptă se roagă stăruitor. Ei așa așteaptă împuternicirea, adică botezul cu Duhul Sfânt, revărsarea de daruri, de autoritate spirituală, slujbe, daruri, lucrări. Ei așteaptă împuternicirea rugându-se și stăruind. Vreau să spun 3-4 cuvinte despre stăruința aceasta, ca să înțelegeți că este absolut urgentă și în mod disperat necesară. Atunci când vorbim despre stăruință, vorbim despre faptul că ea este importantă și importanța este convingerea puternică că un lucru trebuie făcut. Dacă îți vei pune în minte că este necesar să fii mântuit, dar nu-i suficient, ci trebuie să primești botezul cu Duhul Sfânt, că în felul acesta devii împuternicit de resurse cerești care vin în vasul acesta de lut, atunci vei începe să te rogi, să stăruiești pe fondul unei vieți de sfințenie și într-o atmosferă de rugăciune. Și vei accepta că lucrul acesta este important. Importanța este convingerea, convingere personală. Este convingerea foarte puternică că un lucru trebuie neapărat făcut. Nici o persoană nu va accepta să facă lucruri pe care nu le consideră importante. E important să mâncăm, să dormim, să ne întreținem familia și multe alte lucruri sunt importante. Și pentru că stăruința nu e așa de importantă ca acesta, nu avem timp pentru ea. Dar când vom înțelege importanța împuternicirii, a doua etapă după mântuire, atunci vom pune în mintea noastră această urgență. Este important să aștept în mod activ, rugându-mă stăruitor. Este important. Și dacă e important, câți dintre noi mor de foame că n-au timp să mănânce? Nu. A mânca e important. Avem timp să mâncăm. E important să mergem la lucru și la școală. Avem timp de lucru și de școală.
Apoi, stăluința nu e doar importantă, ea este o rugăciune insistentă. Și insistența este repetarea unei atitudini, este repetarea unei atitudini sau a unei păreri pentru realizarea unei dorințe. Dacă ai dorința să primești împuternicirea, vei ști că metoda este insistența. Și insistența înseamnă să repeți lucruri care te vor duce la împlinirea dorinței care o ai. Doamne, te rog, împuternicește-mă. Poate vei găsi în mine faptul că nu merit. Doamne, sunt o persoană slabă, am multe greșeli în viața mea. Chiar ieri mi s-a întâmplat să spun un cuvânt nefolositor care a jignit pe cineva. Sau. Doamne, dar insist, pentru că am dorința aceasta, nu mă las de tine. Știu că e important, e în mintea mea convingerea asta. Doi, pentru că este important, am dorința să primesc împuternicirea. Și pentru asta insist. Insistența este repetarea unei atitudini. Doamne, vin și mă rog, repet, botează-mă, Doamne. Nu neapărat că spunem aceleași cuvinte ca și păgânii. Sigur, exprimăm nevoia asta, dorința asta, în mai multe, formulăm diferit cuvintele, propoziția, dar în esență avem o dorință să fim împuterniciți, pentru că unde să ne ducem așa cum suntem? Avem mașina, dar n-are motor, avem motor, dar n-avem gaz, adică benzină. Apoi, pe lângă importanța care e convingerea noastră, este insistența, dorința noastră, și este statornicia. Statornicia este atitudinea de a face ceea ce este important, rezistând factorilor care provoacă renunțarea. Sunt factori care provoacă renunțarea. Mă uit aici la fete, știu câteva dintre ele, chiar dacă n-am fost în fiecare zi, am mai călătorit, n-am fost în fiecare zi la stăruință, dar știu pe câteva dintre ele care au fost seară de seară și încă nu au primit. Nu știu să spun de ce n-au primit, pot spune câteva posibile argumente, dar n-am de unde să știu, Dumnezeu știe. Ceea ce pot să spun este că vor primi. Dar vreau numai să spun că ele pot fi acum puțin descurajate și spun așa, dacă am venit o săptămână, am postit, m-am rugat, m-am dus la tata și mi-am cerut iertare, l-am chemat pe pastor și i-am mărturisit păcatele care mi-apăsau conștiința. Acum sunt descurajat că n-am primit. Ăsta e un factor care te împinge să renunți. Statornicia este un element al stăruinței. Statornicia înseamnă că nu accepți anumitor factori care te împing să renunți ca să renunți. Nu accepți! Luni vei fi acolo! Și marți vei fi acolo! Și vei fi acolo până se întâmplă, că e important! Nu vei accepta factorilor care te împing la renunțare să te conducă la renunțare. Nu! Îi respingi! Și vei fi statornic, am dorință, Doamne. Știu că e important lucrul ăsta. Răbdarea este încă un element important, încă o trăsătură importantă a stăruinței. Adică, răbdarea este capacitatea de caracter de a renunța tendinței de schimbare. Dacă statornicia este capacitatea de a renunța, de a accepta renunțarea. Ei, răbdarea este capacitatea de caracter de a respinge tendința de schimbare. Dacă este important, dacă ai dorința aceasta, dacă ți-ai pus în minte, dacă înțelegi că mântuirea e necesară, dar urmează împuternicirea, te duci pe linia asta. Dacă auzi că spune pastorul, trebuie să postești, ok, luni vei fi în post. Nu poți să postești până la 7, postește până la 5. Nu poți să postești până la 5, postește până la 3. Nu poți? Ei bine, dacă nu poți, o să te duc într-o zi, mergem în misiune și până la 3 nu-ți dau nimic să mănânci. Și o să vezi că poți să postești. Numai mintea ta este că nu poți să postești. Dacă vrei, poți. Puțini oameni nu pot posti, pentru că iau un tratament medical, pentru că au o problemă de sănătate, pentru că. Dar marea majoritate, dacă au o convingere și o dorință, pot. Fă-ți un plan, fă-ți un vis, trăiește pentru el, nu te lăsa. Observăm în Scriptură câteva cuvinte care sunt folosite pentru botez. A fi botezat cu Duhul Sfânt e folosit de 4 ori în Noul Testament. A fi umplut cu Duhul Sfânt, aici sunt două verbe diferite, dar din lipsă de timp nu le spun. A fi îmbrăcat cu putere de sus, a cădea peste, cine? Puterea Duhului, a cădea peste. A turna peste, a veni peste, a primi, a da. Toate aceste verbe care vorbesc despre aceeași acțiune pun în evidență diversitatea. De aceea, nu fiți sectari. Nu înseamnă neapărat că trebuie să fiu pe genunchi.
Este bine să ne rugăm pe genunchi, dar dacă obosești, ridică-te în picioare și simte-te liber să te rogi așa. Nu înseamnă că dacă nu ți s-a întâmplat la biserică, aștepți până mâine seară. Nu, nu, nu. Du-te acasă și în timp ce conduci mașina până acasă, spune: Doamne, botează-mă. S-ar putea să se întâmple în mașină. S-ar putea să se întâmple acasă, s-ar putea să se întâmple în dormitor, s-ar putea să se întâmple mâine într-un alt context. Nu fi sectar, nu spune acolo sau acolo, lasă-l pe Dumnezeu să hotărască că e stăpân. De ce este nevoie de botezul cu Duhul Sfânt? În primul rând că e o poruncă a lui Dumnezeu. În al doilea rând pentru că te împuternicește să fii un martor eficient. În al treilea rând pentru că îți dă puterea personală de sfințire, fără de care o cam scalzi. Apoi, asigură daruri spirituale prin care zidește Dumnezeu biserica și fiecăruia îi se dă arătarea Duhului spre folosul altora. Apoi, mărește consacrarea pentru Dumnezeu. De ce sunt unii prezenți mereu la biserică și alții doar parțial prezenți? Îmi veți spune, păi, mărește consacrarea, mărește râvna, mărește atitudinea de reverență în închinare, mărește dragostea pentru Dumnezeu și așa mai departe. Dar pentru că nu mai am decât un minut, o să spun încă una sau două etape fără ca să le mai explic. Cea de-a treia este etapa trimiterii. Etapa mântuirii este veniți la mine. Etapa împuternicirii este învățați de la mine și luați de la mine. Și etapa trimiterii este acum duceți-vă. Eu cunosc oameni care în anii trecuți au primit împuternicirea și din modul lor de viață demonstrează că au primit-o degeaba, că nu se duc nicăieri. Nu se duc nici la tineri să evangelizeze, nici la pușcărie să evangelizeze, nu se duc nici la rudele lor să evangelizeze. Împuternicirea aceasta este pentru următorul motiv. Nu-ți trebuie o școală teologică ca să înțelegi motivul. Îl citesc, versetul 8. Veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. Pun o întrebare de la mine. Lăsați versetul pe screen. Veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. De ce? Ca să fiți martori în Ierusalim. Să fiți martori. De ce ai fost botezat cu Duhul Sfânt? Ca să pui experiența asta la dosar, la record. Sunt botezat cu Duhul Sfânt, sunt botezat în apă. Dar uite ce spune Domnul Iisus aici. Veți fi martori plecând din zona unde trăiți până la capătul pământului. Cât interes ai pentru mântuirea României? Dar mai întâi pentru mântuirea familiei, pentru mântuirea colegilor de la școală. Cât interes ai? Ce faci pentru asta? Cât interes ai pentru colegii de lucru? Unii dintre noi avem părinți sau copii nemântuiți, soți sau soții nemântuiți, oameni care trăiesc cu noi în casă sau rude apropiate, oameni botezați cu Duhul Sfânt. Dar în puternicirea aceasta, de ce ai primit-o? De decor? Etichetă? Nu, când va veni puterea aceasta, atunci veți merge. Împuternicirea urmează mântuirii, iar trimiterea urmează împuternicirii. Este mântuire și trebuie neapărat împuternicire. Dar după ce ai primit împuternicirea, de ce ai primit-o? Unuia îi se dă darul să, unuia îi se dă darul să, unuia îi se dă darul să, unuia îi se dă darul să. Ce dar ți s-a dat? Ce slujbă ți s-a dat? Ce autoritate ți s-a dat? Ce mandat ți s-a dat? Ce trimitere ți s-a dat? Pentru ce anume ți s-a dat? Împuternicirea aceasta este în primul rând pentru slujire, dar nu numai. Spre exemplu, vorbirea în limbi. Unul dintre marile avantaje pe care le are această vorbire în limbi, care poate fi dar sau semn, e faptul că e singurul dar care este pentru zidire personală. 1 Corinteni 14:2. Toate darurile sunt, fiecăruia îi se dă spre zidirea altuia, dar vorbirea în limbi este pentru zidire personală. Trăim între oameni foarte dezamăgiți. Și așteaptă să încurajeze păstorul, ușierul, prezbiterul, dar Duhul Sfânt i s-a dat ca să îl încurajeze, să îl întărească. Darul acesta este un dar de zidire personală. Este un dar de zidire personală. E o lucrare pe care o face Duhul. Este o lucrare de sus. Și o altă etapă, cu care închei fără să o explic, și Domnul vorbește de ea în Fapte 1:11, este etapa revenirii. Uitați ce spun îngerii. Bărbați galileeni, de ce stați și vă uitați spre cer? Acest Iisus care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru va veni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. Cât de mult este destul? Este destul când ești mântuit? Este destul când ești botezat cu Duhul Sfânt? Este destul atunci când, potrivit chemării care ți s-a făcut prin împuternicire, îl slujești pe Dumnezeu în pătrățica în care a fost așezat
Și este destul atunci când mântuit, împuternicit și slujind pe Domnul, îl aștepți. Aceasta este capătul drumului, perspectiva revenirii lui Iisus Hristos. Tot ce faci trebuie să fie pentru această revenire, pentru că la momentul în care El va reveni, toți creștinii vor fi împărțiți în două, unii care vor fi luați și unii care vor fi lăsați. Cât de mult este suficient? Suficient este ca să fii răpit. Dar ca să fii răpit, trebuie să fii mântuit. Mântuirea nu are legătură cu experiența împuternicirii, dar este afectată în mod puternic de experiența împuternicirii. Mântuirea nu are legătură în mod direct cu experiența slujirii, dar este afectată în mod direct de experiența slujirii. Mântuirea are legătură cu revenirea, dar cum să-L ia Dumnezeu la cer pe cineva care a profitat de faptul că s-a mântuit și după aceea nu mai face nimic pentru cer, își trăiește viața pentru pământ, mulțumit că a fost mântuit. Vă aduceți aminte de 1 Corinteni capitolul 3? Va fi mântuit, dar ca prin foc. În seara aceasta, vă rog, puneți aceste cuvinte la inimă și chiar dacă explicația nu a fost suficientă și poate datorită insuficienței nu a fost nici foarte convingătoare, în această seară vă cer, cu experiența teologică, biblică pe care o aveți, gândiți-vă la următoarea întrebare: cât de mult este destul? Nu vă mulțumiți că sunteți mântuiți, stăruiți după botezul cu Duhul Sfânt. Nu vă mulțumiți că sunteți mântuiți și botezați cu Duhul Sfânt. Lucrați pentru Domnul potrivit chemării pe care v-a făcut-o, dându-vă toate silințele și transpirând din cap până în picioare, că transpirați pentru ce se merită. Și apoi așteptați-L să revină și în fiecare dimineață când vă treziți să spuneți așa: încă n-ai venit, nu-i nicio problemă, mai am încă o zi ca să te onorez, să te slujesc și să mă las folosit pentru membrii familiei mele și pentru cetățenii care populează planeta Pământ. Scumpă biserică, haide să ne rugăm, vă invit să ne ridicăm și fiecare cum îl îndeamnă Duhul să se roage.